Am revenit la discuția noastră legată de educația emoțională, discuție pe care o purtăm cu invitatul din seara aceasta, doamna conferențiar universitar dr. Adina Kolomeiski, decanul Facultății de Științe ale Educației. Dumnea ei ne-a vorbit despre câteva studii care s-au făcut în societatea americană legate de importanța unei dezvoltări emoționale, de motivația la școală sporită și de rezultatele mai bune ale celor care au făcut aceste cursuri. Mi-am amintit și eu de niște rezultate ale unui studiu care situau România undeva pe un loc destul de scăzut. Astăzi spuneați chiar... Da, spuneam că e probabil studiul acela al OECD și testarea PISA care a investigat și dimensiunea motivațională și legată de competența socio-emoțională a copiilor, iar într-adevăr copiii din România au arătat că au nivelul cel mai scăzut al motivației în toată această ierarhie și că nici starea lor de bine nu este tocmai una de dorit. Și asta cred că e un semnal pentru noi ca societate, pentru cei care decid în școală, pentru cei care pot să propună programe. E un semnal că populația școlară are nevoie de mai multă atenție și mai multă grijă în a cultiva motivația, perseverența, capacitatea de a controla stresul, de a face față situațiilor dificile. Și astea vin odată cu intervenții prin educație emoțională. Mă gândeam acum că dacă am ieșit pe stradă și am întrebat un om sau altul care crede că sunt cauzele motivației scăzute a elevilor români la școală, mulți vor răspunde că ar putea fi vorba despre materia care este foarte aglomerată, despre programul aglomerat, că e vorba despre stilul de predare al profesorilor. Mă întreb însă câți ar da vina pe lipsa unei educații emoționale adecvate și coerente, pe felul în care au fost pregătiți și acasă pentru ceea ce cere școala la momentul acesta. Pentru că am întâlnit foarte des, spre exemplu, copii care vin de acasă cu gândul că la școală este o competiție permanentă, că trebuie să fie mereu pe locul întâi, pentru că dacă nu e pe locul întâi, fie dezamăgește pe cineva de acasă, fie înseamnă că nu e suficient de bun. Și atunci, la cel mai mic rezultat mai scăzut, care nu-l situează pe locul întâi, intră așa într-o perioadă de regres. Lucruri care, nu știu dacă se rezolvă neapărat numai la școală, ci ar trebui tratate un pic altfel și acasă. Și aici conducem discuția nu neapărat doar pentru pregătirea profesorilor, pentru educația aceasta emoțională, ci și a părinților. Sau vă îndreptați noastră încotro credeți că e de mai potrivit? Da, ați deschis generoase căi de urmat acum în discuție. Dacă am pornit de la ideea că elevii sunt demotivați și ajung în stadiu de demotivare, ați intuit foarte bine majoritatea cauzelor care ar putea să ducă. Pe de o parte, tendința aceasta de a se compara cu ceilalți și de a fi în competiție cu ceilalți, ceea ce le determină un nivel crescut al anxietății și al stresului și toată această anxietate va diminua capacitatea lor de a face față sarcinilor școlare și de a obține succesul pe care și-l doresc, pe de o parte. Pe de altă parte, ar putea să fie o motivație de tipul temerii de a nu dezamăgi, deci este o motivație negativă. Merg la școală, vreau să obțin rezultate ca să nu dezamăgesc pe ceilalți, pentru că ceilalți au așteptări înalte, în special părinții. Și din nou, această temere este de fapt aduce cu sine stres și anxietate și din nou succesul școlar și performanța școlară e mai greu de atins, pentru că toată energia aceasta se consumă cu nevoia de a face față stresului și anxietății. Și atunci nu mai există energie și emoție pozitivă pentru a învăța, pentru a fi creativ și pentru a se dezvolta. Pe de altă parte, și profesorii ar putea să facă ceva în această direcție, în ideea de a facilita emoția
emoții pozitive despre care știm că susțin actele cognitive. Deci, dacă un profesor știe să trezească curiozitatea și interesul elevului pentru disciplina pe care o predă, dacă știe să găsească momente interesante și să lege experiențele de învățare cu emoții pozitive, cu siguranță că învățarea va fi una eficientă și de durată. Pentru că orice și procesele cognitive funcționează mult mai bine în prezența, să spunem așa, în prezența emoțiilor pozitive. Emoția pozitivă extinde și construiește. Există tot fel de teorii care au demonstrat acest lucru și putem să ne gândim și noi la propria persoană și fiecare poate și amintește când este fericit, când este îndrăgostit, imediat toți tinerii devin poeți, scriu poezii, devin creativi. Dacă avem o stare de bine, avem entuziasm și curaj să ne confruntăm chiar și cu o temă dificilă. Așadar, o emoție pozitivă pe care o poate transmite în clasă profesorul poate să asigure și motivarea copilului pe de o parte și să-i faciliteze succesul. Copilul să învețe mai ușor, mai bine, mai repede și să și pe termen lung să obțină succesul și așteptat și să dobândească performanțele pe care și le-ar dori. Da, apropo de emoții pozitive, spuneam cuiva cu ceva vreme în urmă, constatam faptul că anumite cunoștințe pe care le-am predat elevilor în clasa pregătitoare au fost mai bine asimilate și fixate și pot să spun o grămadă de lucruri despre ceea ce învățaseră în clasa pregătitoare. Pe de altă parte, cunoștințe pe care le-am predat, să spunem acum, în clasa a treia, în semestrul întâi, deja au fost uitate. Îmi asum și eu vina, dar în același timp trebuie să recunoaștem că școala românească nu prea ne lasă așa de mult cât ne-am dori să organizăm activitățile în cel mai atractiv mod, să ne jucăm cât mai mult, cel puțin la clasele 1-4. Suntem așa împinși uneori din spate prin materie să o terminăm și oricât ne-am dori să facem poate activitățile și mai interesante, nu ne iese de fiecare dată. Dar e clar că ceea ce se face cu plăcere, prin joc, creează emoții pozitive, înseamnă și memorie de lungă durată și nu doar cunoștințe pentru o perioadă foarte scurtă de timp. E ideal să ne dorim acest lucru și dacă nu reușim, așa cum mai spunea cineva, în prima parte a lecției, nu? Măcar o întrebare legat de cum se simt. Cum se simt, da. Putem să identificăm starea de bine a copiilor și, da, întrebarea aceasta poate să-i uimească, dar apoi poate să-i obișnuiască cu experiența de a se orienta spre sine și de a-și recunoaște propriile emoții. Conștientizarea aceasta emoțională este primul pas în dezvoltarea inteligenței emoționale, în dezvoltarea competenței emoționale. Dacă copilul este mai conștient de propria emoție, o recunoaște, va fi mai capabil apoi să o gestioneze și să o folosească în scopuri, în atingerea scopurilor pe care și le propune. Pentru că am vorbit de profesori, Facultatea de Științe ale Educației pregătește profesori și mă întrebam dacă există un curs, un modul în care ei află mai mult și mai bine decât au aflat, să spunem, generațiile ceva mai vechi de profesori. Deci la momentul acesta se studiază educația emoțională? Da, la facultatea noastră se studiază educația emoțională, dar nu la nivelul formării inițiale. În contextul, acolo se ating elemente, dar nu se face într-o manieră explicită, ci un curs de educație emoțională este propus la master și mai mult decât atât, din 2015, facultatea noastră are un masterat de consiliere care poartă numele de consiliere școlară și educație emoțională și de aici putem vedea din titulatura masteratului interesul nostru direct față de ideea de a promova educația emoțională
prin formarea profesorilor, poate mai departe în școli. Interesul nostru este mai vechi în ce privește educația emoțională și mă bucur acum că în aceste timpuri, să zicem anul 2016-2017, se constată un interes mai larg și la nivel național și chiar la nivelul Ministerului. Se va propune probabil prin programul acesta de dezvoltare a învățământului secundar, programul ROZE, care va apărea și care se tot anunță, se vor propune module de dezvoltare socială și emoțională. Revenind la experiența facultății noastre, în 2007 noi am participat într-un program de formare a formatorilor la Universitatea Barcelona și Universitatea Leida din Spania, știind că acolo se derulează niște programe cu impact în domeniul educației emoționale și am învățat acolo care ar fi modalitățile prin care se poate propune un program de formare pentru profesori. Am aflat acolo că, de exemplu, în curricula lor școlară există disciplina educație emoțională de la integrată, de la grădiniță până la clasa a 12-a. Deci elevii spanioli, cel puțin în zona Cataloniei, urmează un curriculum în ce privește educația emoțională și cu siguranță că aceasta le va facilita integrarea ulterioară pe piața muncii, vor fi angajați mult mai ușor, pentru că toate studiile arată că și angajatorii preferă oameni care au competențe socioemoționale înalte și acest lucru și fiecare copil până la urmă când termină școala își dorește să se integreze pe piața muncii și dacă, iată, competența socioemoțională este o competență cheie și importantă, cu siguranță că ar trebui formată și în școală. Spuneam despre ce am aflat noi în Spania, revenind acasă, mi-amintesc că chiar în anul respectiv am propus un prim program scurt sub forma unei școli de vară la care au participat câțiva profesori din județul Suceava, după care am introdus în curriculumul programelor de masterat ale facultății un curs opțional de educație emoțională, după care am dezvoltat acest program de consiliere școlară și educație emoțională, care combină de fapt două dimensiuni, cea educație emoțională cu modalitatea prin care se poate realiza foarte bine educația emoțională și anume prin activitățile de consiliere, dar care se adresează nu numai profesorilor, ci și specialiștilor care lucrează, știu, în așezăminte de îngrijire sau, acum, dacă e să analizez proveniența studenților noștri, sunt deja integrați pe piața muncii în calitate de psihologi sau de asistenți sociali în centre care oferă asistență psihologică și socială copiilor și tinerilor. Revenind la felul în care educația emoțională se propune în facultatea noastră, urmărim acest lucru și prin programe de formare continuă și ne dorim să dezvoltăm un curriculum și un astfel de program de formare pentru profesori, pornind de la o experiență pe care o trăim chiar în aceste zile, în această perioadă, pentru că gândul nostru este mereu de a oferi oportunități diverse, oportunități interesante de învățare pentru studenți. Am realizat o aplicație către Comisia Fulbright pentru a invita un specialist Fulbright în domeniul educației emoționale sau în domeniul inteligenței emoționale. Astfel că în aceste zile, în aceste două săptămâni, îl avem ca invitat pe Dr. John Liptak, care este specialist în domeniul consilierii și inteligenței emoționale la Universitatea Radford din Statele Unite. Lucrează la Centrul de Consiliere a Carierei din Universitate, susține cursuri la masteratul lor, care se numește Consiliere Școlară și Sănătate Mentală, ceea ce putem spune că este un program similar cu programul nostru. Și, de asemenea, propune la nivelul universității programe de dezvoltare socioemoțională, programe care promovează inteligența emoțională către studenți, având adresabilități diferite și, știu, finalități diferite pentru studenții din anul întâi, astfel încât aceștia să devină mai cooperativi și să fie mai capabili să se integreze în cultura organizațională a instituției universitare, academice, să ajungă mai ușor în rolul de student și să înțeleagă ce li se întâmplă în
primul an sau în primele zile de școală ca studenți, pe de o parte, și pe de altă parte să fie mai capabili să-și configureze scopuri pe termen lung, pentru că e important să înceapă construirea carierei încă din primul an și să nu irosească timp prin a încerca. Apoi, cei de anul al doilea primesc un program de dezvoltare a inteligenței emoționale pentru a se adapta mai bine în situațiile de plasament, de internship, de practică, pe care o realizează în diverse companii sau instituții externe universității. Și cei de anul 3 primesc consiliere și dezvoltare și programe de dezvoltare a inteligenței emoționale pentru a se adapta mai bine pieții muncii. A fost foarte inspirațională întâlnirea cu dumnealui și ne gândim... spunem că a fost săptămâna trecută, joi. Da, săptămâna trecută, joi. Avem și câteva imagini săptămâna de la trecută, aceasta. Joi, a susținut o conferință adresată în special studenților și nu numai, că au participat și profesori și cred că și elevi de liceu. O conferință care a avut ca temă promovarea inteligenței emoționale în activitatea profesională sau mai degrabă rolul inteligenței emoționale în activitatea profesională și în contextul acesta, pe lângă faptul că s-au prezentat, știu, informații științifice despre inteligența emoțională în comparație cu coeficientul de inteligență, așa cum îl înțelegem noi tradițional, și cu inteligența academică, așa cum o înțelegem tradițional, a adus în atenție și nevoia dezvoltării inteligenței emoționale tocmai pentru o mai ușoară integrare pe piața muncii, pentru că toate studiile arată că aproximativ, să zicem, 58% din succesul într-o profesie se datorează acestor competențe socio-emoționale și apoi urmează competențele profesionale care asigură restul de succes până la 100%. Și, în general, angajatorii sunt orientați, cel puțin în țările Europei de Vest și Statele Unite, sunt orientați să identifice în interviuri, prin interviuri, mai degrabă aceste competențe. Am văzut că fenomenul acesta al inteligenței emoționale este foarte promovat, mai ales în domeniul acesta al companiilor, al corporațiilor, pentru că ei sunt foarte centrați pe productivitate și au conștientizat faptul că un om este cu atât mai productiv cu cât este mai capabil să-și gestioneze stresul, să lucreze în echipă și deci să poată să comunice cu ușurință cu cei din jur, să dezvolte relații interpersonale sănătoase cu cei din jur și să fie perseverent și empatic și toate aceste lucruri se învață într-un curriculum de educație emoțională. Da, a fost deci o întâlnire săptămâna trecută, va mai fi una săptămâna aceasta. Săptămâna aceasta, da, va fi o altă conferință pe care o va propune în special profesorilor, cadrelor didactice, pentru că are ca temă promovarea inteligenței emoționale în școală și ne așteptăm să prezinte modalități prin care se realizează aceste intervenții la nivelul competenței socioemoționale, să ne prezinte poate rezultate ale anumitor programe care au avut impact acolo unde se realizează în mod constant și perseverent și nu doar intervenții așa incidentale, cum se întâmplă și în țara noastră. Deci sunt și la noi programe și la noi există persoane interesate de studiul inteligenței emoționale, de promovarea inteligenței emoționale, de educație emoțională, dar poate că, după cum am mai spus în întâlnirea noastră de astăzi, o intervenție constantă și continuă ar putea să aibă rezultate pe termen lung mult mai bune decât cele punctuale în anumite momente. Da, mă gândeam că foarte preocupați de educația emoțională ar trebui și sunt profesorii, dar când vine vorba de, știu eu, celelalte persoane din afara școlii, cei mai interesați sunt părinții tineri, noile generații de părinți, care iau în serios, mai în serios, această parte a educației emoționale. Nu sunt foarte multe școli pentru părinți, pentru mămici, dar sunt câteva și noi am avut aici invitat pe cea care a inițiat un astfel de proiect, Școala Mamelor. Probabil că în astfel de proiecte ar fi interesant de introdus un modul în care
părinții să afle mai multe lucruri, mai ales că, așa cum spuneați, peste 50% este procentul legat de succesul cuiva, nu? Într-o profesie. Da, într-o profesie sau într-o muncă pe care o face, oricare muncă, și în profesia de părinte până la urmă. Ar putea să fie, da, e categoric necesar ca și părinții să fie conștientizați și mă bucur că există această conștientizare a tinerilor părinți vis-a-vis de nevoia lor de formare în domeniul acesta. Primul pas este deja făcut, pentru că odată ce ai conștientizat o nevoie, vei urmări ca această nevoie să fie împlinită și probabil că vei căuta oportunități de formare. Dacă acestea nu există într-o manieră explicită, vei găsi literatură de specialitate, pentru că acum există foarte multă literatură și chiar cărți foarte utile traduse în limba română, la care părinții pot avea acces cu ușurință. Poate aceste workshop-uri și, iată, școala mamelor sau pot fi și alte intervenții, poate profesorii care au urmat un curs de educație emoțională pot propune în contextul activităților de consiliere pe care le realizează cu părinții, pot propune astfel de teme și astfel de discuții, astfel încât părinții să fie mai atenți la această nevoie. Pe de altă parte, ne gândim poate că acești părinți sunt și integrați pe piața muncii în niște instituții care valorizează aceste competențe sau care oferă traininguri angajaților în direcția aceasta și posibil ca tinerii părinți, fiind astfel formați și, știu, conștientizați la locul lor de muncă, să dorească să înțeleagă rostul și utilitatea investiției în formarea personală, în dezvoltarea personală, în dezvoltarea acestor competențe și astfel să devină părinți poate mai inteligenți emoțional și mai buni pentru propriilor lor copii și copiii lor cu siguranță vor avea și mai multe șanse în dezvoltarea lor ulterioară. Da, deci rost de educație emoțională la orice vârstă. Ideal ar fi cât mai devreme începută. Aceasta este, tot vorbim noi, aceasta este vestea bună. Vestea bună odată este că inteligența emoțională poate fi dezvoltată, că aceste competențe pot fi antrenate și dezvoltate, că sunt niște abilități personale ce pot fi practicate și pe măsură ce sunt mai mult practicate în contexte, să spunem, dirijate, la școală sau în alte contexte, deci într-un context educațional, ele vor, în timp, vor ajunge să fie interiorizate și să devină parte din comportamentul obișnuit al persoanei. Primul pas este acesta al conștientizării. Conștientizând, ne dăm seama că avem nevoie, apoi practicăm. Practicând, o să ajungem la nivelul acela al competenței inconștiente, în care facem lucrurile sunt vin de la sine și le facem cu foarte multă ușurință. Am interiorizat toate aceste abilități și ele sunt resurse extrem de importante pentru succesul nostru în viață și în familie și la locul de muncă și la școală sau în activitățile noastre academice. Da, eu cred că și întâlnirea din seara aceasta a putut așa să ridice un semn de întrebare sau, știu eu, să îi facă pe părinți să se gândească mai mult legat de... Aș spera mult ca fiecare să rămână cu o întrebare sau cu o idee la care să reflecteze. Spuneam că pe de o parte lucrurile pot fi învățate, pe de altă parte, vestea poate și mai bună, este că profesorii pot fi formați să lucreze în această direcție a promovării competențelor socioemoționale la școală. A fost mereu această discuție, cine ar trebui să facă educație emoțională și prima dată au fost, știu eu, însărcinați cu această activitate consilierii, psihologii, știu eu, profesorii de științe socioumane. După care s-a constatat în urma practicilor la care am tot făcut referire, s-a constatat că profesorii din orice domeniu, având specialități în arii diferite, dacă urmează un modul de formare în această direcție, ar putea să propună activități de educație emoțională copiilor și ar putea să le faciliteze astfel învățarea. Sau să existe un fragment din lecție, sau din ora de curs sau să fie acordat ei înșiși să fie moment. Mai deschiși, mai atenți, mai plini de, știu, empatie, compasiune, grijă față de copiii cu care lucrează, mai atenți la modul în care își construiesc relația de predare-învățare. Până la urmă, puteți spune că întreg procesul acesta de predare-învățare este saturat de fenomene emoționale, pentru că noi suntem ființe emoționale, profesorul vine cu viața lui emoțională, elevul cu viața lui
nivel emoțional, e nevoie de mare capacitate de gestiune a emoțiilor care se intersectează pe parcursul unei activități de învățare în școală. Să ne gândim că copiii pot să devină frustrați și au nevoie de formarea acestei toleranțe la frustrare, au nevoie să fie încurajați să lucreze, să nu renunțe ușor, să ia decizii, și toate aceste abilități vin ca urmare a unei atenții sporite pe care profesorul ar putea să o acorde acestei dimensiuni soft sau acestei dimensiuni sociale și emoționale a educației pe care o realizează în clasă. Da, a fost o discuție atât de interesantă încât nici n-am simțit când a trecut timpul. Mai avem, cred că, un singur minut și trebuie să ne luăm la revedere de la telespectatorii noștri. Eu mă gândeam că, deși știu că nu există rețete, clar, în acest domeniu al educației emoționale, mă gândeam poate... mă gândeam, poate sugerăm așa, sau ar putea fi un exemplu așa mic, ce ar trebui să-și întrebe un părinte copilul înainte de culcare, ca să-l ajute în această direcție, ca să încheiem așa cu o chestie practică și aplicată. Ar putea să spună împreună care a fost o bucurie pe ziua de astăzi. Deci asta îl va pune pe copil în situația de a-și recunoaște, de a se reconecta cu experiența pe care a trăit-o, de a recunoaște o experiență pozitivă din viața lui, de a recunoaște o emoție, bucuria, de a o numi, așadar, și părintele în același timp ar trebui și el să participe la acest exercițiu. Să nu fie doar o întrebare din partea părintelui și copilul intervievat. E un exercițiu la care ar trebui să participe toată familia. Un moment al familiei în care să ne spunem despre lucruri frumoase pe care le-am trăit, dacă am trăit o bucurie sau care a fost experiența cea mai plăcută pe care am avut-o astăzi, pentru că dacă vorbim în astfel de termeni pozitivi și emoționali, cred că și somnul micuțului va fi mai dulce. Pe de altă parte, un alt exercițiu interesant ar fi cel al practicării recunoștinței. Ce experiențe am avut astăzi sau care ar fi trei lucruri pentru care aș putea să fiu recunoscător? Pornim de la emoție, emoția recunoștinței, și o atașăm experiențelor de peste zi, neapărat să găsim trei lucruri pentru care am putea fi recunoscători. Putem să fim recunoscători pentru simplu fapt că am privit astăzi cerul sau că am simțit o rază blândă de soare pe obraz, și asta poate să fie o experiență frumoasă care să ne bucure și să ne facă ziua frumoasă. Nu trebuie să ne gândim că ar trebui să fie lucruri extraordinare pe care să le fi trăit pe parcursul zilei și pentru care să fim recunoscători. Da, deci în seara aceasta vorbim despre bucurie, un lucru care ne-a bucurat astăzi cu cei mici, discutăm împreună despre recunoștință. Eu vă mulțumesc pentru prezența din seara aceasta. Sunt convinsă că mai erau foarte multe lucruri de vorbit. Nu știu cum a trecut timpul acesta, da? Dar vă mai așteptăm. Da, vă mulțumesc pentru... Și în altă ediție. Pentru inițiativa de a discuta despre educație emoțională. Vă mulțumim. Mulțumesc și eu încă o dată. Dragi telespectatori, vă mulțumesc și noastră că ați rămas în fața micilor ecrane, că ați participat alături de noi la această discuție, la aceste semne de întrebare pe care am încercat să le ridicăm legat de educația emoțională. Sperăm că a fost o discuție interesantă și utilă pentru dumneavoastră. În continuare, vă invit la poveste, ca în fiecare seară de marți, o poveste și pentru cei mici și pentru cei mari. Iar mie nu-mi rămâne decât să vă urez o săptămână ușoară și mult succes la școală!